Salutare, dragii noștri! Vă demonstrăm un set care acum deja este pregătit. L-am expus pe masă, deoarece doamna care l-a comandat ne-a rugat să-l punem pe masă, să-l filmăm, să-l pozăm, ca să fie convinsă ce și primește. Așa, un set de farfurii cu 6 farfurii plate și 12 farfurii de servit. Așa, cu 12, așa a vrut doamna. Și un set din 18 piese cu 6 farfurii plate, 6 farfurii de servit și cu 6 farfurii adânci. În setul dat să fie inclus o salatieră, așa, o farfurie pentru tort, un platou dreptunghiular mare și un platou dreptunghiular mai mic, 6 cești pentru lapte, o doză pentru zahăr, 2 presătoare pentru sare și piper cu aceeași floare cu româniță și 6 boluri așa pentru țeleturi, felul întâi, pentru copii, pentru caș. O fructieră etajată așa cu 2 nivele. Toată comanda dată este deja pregătită pentru a fi transmis. După și primim banii, încasăm, doar și trebuie să eliberăm bonul de casă. Cam așa. Și aici vă prezentăm un serviciu pentru masă la 12 persoane cu 44 de piese incluse. Unii include 12 farfurii plate, mai aproape, mai în aproape, și 12 farfurii de servit, așa frumoasă. Aici mai sunt 12 farfurii adânci, așa model. Mă scuzați că sunt mai departe. Am vrut să văd ca camera să aibă o vedere mai mare. În setul dat este așa set pentru ceai cu 12 cești, 12 farfurioare, un ceainic, o doză pentru zahăr și o căniță pentru lapte. Acum pot să le arăt și mai din aproape. Uitați-vă aici cadou care acum l-a solicitat doamna și urmează a fi transmis. Setul pentru masă la 12 persoane cu 44 de piese inclusă, 12 farfurii de servit, 12 farfurii plate și 12 farfurii adânci. Aici mai este adăugător 2 salatiere mari, cum le vedeți, un platou oval mare și unul mic, o farfurie pentru tort, sosiera pentru smântână și 2 presătoare sare. La fel setul pentru ceai, vedeți cele 3 piese, ceainicul, doza pentru zahăr și cănița pentru lapte și 12 cești plus 12 farfurii. 27 de piese la setul pentru ceai și 44 de piese la setul pentru masă. Dragii noștri, noi avem o gamă foarte mare cu servicii pentru masă la 12 persoane și seturi pentru ceai și cafea, la fel, la 12 persoane și 6 persoane. Aici este o gamă care am mai făcut postări, le vedeți peste tot și vă așteptăm cu drag la Chișinău, strada Auzinilor 5, unde vă deservim cu mare plăcere. Vă mulțumim frumos!